cu un meci în FLF Cup și nu, nu e în campionat. Comentatorii Martin Taylor și Alan Smith, pe ecranele dumneavoastră domnul Wayne Rooney. Și avem meci în cupă contra celor de la Cardiff City. Sperăm că, nu sperăm deja, suntem pe drumul cel bun, după cum a 3 meciuri marcate de Wayne Rooney. Bine, tati! În ultimele 3 meciuri, perfect. Domnul Rooney aici pe ecranele dumneavoastră, frizura asta e 2017. De ce să vin că așa mă purtam și eu? Echipa de start de la Cardiff City cu Wilson în poartă, Richards. 4-4-2. Ok. Ben Wilson în poartă. Ok. Deci se pare că avem meci greu etapa asta. Bine, nu e etapă de campionat, cum v-am spus. E meci în cupă. Rashford și Vardy. Domnul antrenor, dacă nu câștigi și meciul ăsta de cupă, să fiți dat afară. Din păcate, după cum puteți vedea, domnul Ibrahimovic este înlocuit de Marcus Rashford, pentru că, da, etapa trecută în campionat, mi l-au rupt. O să fie meci greu fără Ibrahimovic în această cupă, dar sperăm că medicii noștri o să facă tot ce trebuie, tot ce stă în putință, ca să ne readuc cât mai repede pe teren, pentru că, na, ok, noi l-am adus pe Vardy, dar încă n-a confirmat pentru banii pe care i-am dat pe el. Hai să vedem și începem. Chiar acum, meciul de cupă contra celor la Cardiff City. Mingea a fost începută de un minut de către băieții de pe Old Trafford și se anunță iarăși un meci foarte greu. Dar hai să ne concentrăm mai bine, pentru că lovitură liberă, tati. Lovitură liberă pentru Manchester United deja în minutul 4. Ok, deci Pogba o scoasă. Bun. O ridică la structură și fugi cu ea. Bine, dar din păcate bate Rooney, da? Hai să vedem. Are șanse să marcheze sau nu are șanse? Hai. Nu, din păcate nu are șanse să marcheze. Shoot! Oh, uleu! O dădui la Manchester pe ea. Și da, apropo, e meci în deplasare, după cum ați putut vedea. Hai, domnul portar, repune mingea. Și a repus-o destul de bine, dar din păcate mingea este tot la voi. Na, al meu a respins-o, dar cam prea tare. Opa. Ia-i mingea! Rooney! Show! Las-o show. Smalling recuperează și dă mai departe către Rooney. Ok. Înaintează Rooney, dă pase către Rashford. Rashford dă o pasă greșită și e contraatac pentru Cardiff. Dar avem băieți foarte buni în apărare, care nu fac nimic decât Luke Shaw. Bun, hai Rooney. A dădus o pasă greșită, domnul Rooney. Da, nu vrem să pierdem în prima etapă din campionat. De ce tot vine să zic campionat? Din cupă, unde campionatul... De-abia leargă Rashford al meu. Era bunul Ibrahimovic acolo, dar na, ce să vezi, el este rupt. Mulțumim băieții de la Bordemo, care mi l-au rupt, nu Bordemo, și m-a avut etapa a doua. În fine, nu mai știu, care mi l-au rupt, na, așa știu ei să intre, decât la rupere. Vardy pe bulevard, Vardy pierde mingea. Vardy, ce facem? Nu avem identitate fără Ibrahimovic?
Nu se pare că n-am, domnul Ferri, dar nu accept așa ceva să n-avem identitate pe, fără Ibrahimović. Că echipa asta, de-aia se numește echipă. Nu să stăm toți într-un singur jucător. Antrenorule, plătești cu postul, da? Da, Ferri, știu că la fiecare meci, dacă nu câștigi, sunt concediat. Mă bucur că n-ai uitat. Așa că, vezi cum faci ca să câștigi meciul, da? Da, Ferri, să văd. Șut! Ce șut a dat Pogba! Ce șut a dat Pogba în minutul 26! Ăsta chiar merită relori! Chiar merită relori! Ia să vedem. Ce șut a prins domnul Pogba! O lovitură de zile mari! O lovitură de zile mari! Ia! Cred că a fost șut de la 25 de metri, nu? N-a văzut-o Wilson pe asta! N-a văzut-o! Ia uite! Degeaba te-ai întins, fratele meu, că... Că e 1-0 deja. E 1-0! Paul Pogba, un gol în cupă. Ok. Minutul 26. Hai, băieți, continuați drumul făcut până acum bun de domnul Pogba și urmați exemplu ca să marcați mai multe goluri. Ia, iarăși vrea să facă Pogba un asemenea șut, dar din păcate pierde mingea. Și Cardiff este pe contraatac, dar din păcate pierde mingea. Și acum United pe contraatac. Pogba la balon, Pogba dă pase, Pogba șutează, Pogba face 2-0 în minutul 32. Frumoasă pasă, frumos șut, frumos gol și frumoasă desprindere pe tabelă a băieților noștri Manchester United. Ceva e în regulă pentru că a marcat două goluri foarte ușor. Sper să nu ne întoarcă jocul în primul meci din campionat. De ce zâmi mereu campionat? Nu înțeleg! Sper să nu ne întoarcă băieții în cupă ca să ne elimine. Dar din cum se vede de aici și din biroul Ferri Games TV, băieții noștri sunt puși pe fapte mari ca să demonstreze domnului patron că această echipă nu stă doar în Ibrahimović. Bun. Herrera dă mai departe către Pogba. Pogba o dă mai departe către Rashford. Rashford mai departe, Pogba către Rooney. Rooney intră în careu, Rooney șutează și e corner. E corner în minutul 38. Mamă, dacă intra și șutul ăsta, veni ăla mai repede și pusă piciorul. Pusă, știu, mai repede piciorul, mâncațași, talentul tău. De ce? De ce pusă, știu, piciorul ăla, a? Ia zi-mi tu mie. Show la balon, show. Show dă pase, dar dă pasă greșită. Ai, băieți, mă strângeți rândurile, bun. Dă-o sus, către Vardy. Vardy dă pase, da, Pogba. Rashford pleacă greu, cer scuze. Rashford pleacă greu. Mingea din nou la Pogba, Pogba șutează. Și e corner. Wilson scoate spectaculos șutul lui domnul Pogba. Ia uite, da, bine că fă păcent. Ăsta mai mult poți să mână să nu-l lovească în față. Ce te bucuri, frate, că e 2-0, ești nebun. Ia să vedem. Aoleu, nu. Ah! Tot la mine mingea. Hop. Ah, pierd ora mingea aici în atac. Și uite, băieții noștri au tupeu ca să iese pe contraatac. Dar din păcate avem fundași care nu fac nimic. Și nu suntem atingi. Ia că e a mea. Au. Bună salvare, băieții. În prelungirile primei reprize. Ia uite.
Ce-o scoasă cu umărul al meu. Bravo, tati. Corner pentru Cardiff în prelungiri. Bă, băiete, nu mai bate pentru că intrăm la pauză, vrem să fie 2-0 și ești conștient că e din nou corner pentru voi, nu? Lasă De Gea, nu-i problemă. Lasă De Gea, hai. Uite cum mi-aruncă mingea ca la sclav. Ia bă și tu. În locul tău n-a suportat, tovarășe. Bă, băiete, dacă nu dai bine șutul, nu vezi da gol, știeți asta, nu? Știe, tata! Și apăra al meu. Pogba, De Gea șutează și arbitru pune capăt primei reprize, iar noi ne revenim cu epiza a doua în câteva momente. Rămâneți pe Fairy Games. Repriza a doua începe chiar acum prin posesia celor de la Cardiff City, dar băieții din echipa adversă va trebui să iese la joc dacă vor să aibă vreo șansă să meargă mai departe în această competiție, adică în Cupa Angliei. Și De Gea scoate miraculos Rooney la balon, Rooney dă pas în careu, bine, în centru terenului, Herrera la balon, Herrera apucă să dea o pasă, dar Pogba al meu, bine, cum el este dublu marcator, nu, că dă pasă sus, bine De Gea, tot am la gol. Păi se putea, mă, ca să nu-mi iau un gol. Se putea. Ăsta a fost gol de curtea școlii. Veniră toți pe un singur jucător, a șutat. Era normal ca portarul să o respingă și a respins-o în față, că De Gea al meu nu putea să o prindă așa, nu de așa. Și cum ăsta a fost pe post, băgă doar piciorul și dă unul, ia uite, hop, și crace. Bine, mă? De Gea, cât ești de mare, atât ești de prost. Of. Bă, ai noroc că ai două goluri. Ai marcat două goluri, Pogba. Dacă nu, urlam pe tine. Da, repet, nu știu cum ce faci de le faci, dar mereu câștigi meciul. Asta înseamnă că nu vrei să-ți pierzi postul. Că toată lumea știe că United plătește cel mai bun salarii din Premier League. Shoot! Cine a marcat golul cu numărul 9? Domnul Pogba. Rashford. Era 19, îmi cer scuze. De aici a văzut numărul 9, că se dus în zare, așa că nu mai văzut deloc. Frumos. Portarul nici n-a văzut-o pe asta, ia uite. Boom, shoot cu stângul la colțul lung. Portarul s-aruncă după ce intră mingea în poartă. E șmecher, tate. Ți-am spus, antrenorule, nu știu ce faci tu, cum le faci, de le faci, dar mai rămâi încă o etapă pe bancă. Se pare că ăsta e secretul domnului Ferry de la Manchester United, cu postul pus în joc mereu. Cine știe? În fine, nu stăm să facem calcule aici și ce secrete are domnul antrenor și ce nu. E bine că reușește să câștige meciurile etapă de etapă, campionat de campionat și meciurile de cupă. Că dacă nu câștiga, dă-i eu mai departe! Aoleu, să lovim mingea de idiotul ăla! Nu pot să cred așa ceva! Dar recuperează Valencia, pasă către Rashford! Pasă către Pogba, șutează, dar degeaba șută, că Pogba al meu nu mai are putere decât reuși să o împingă, dar se pune în contul celor la United. Transfer confirmat la Barça, Ozil, bine, abia așa să joc cu Barça în Champions League. No, tati, că nu o dai tu pe asta, numai Pogba dă astfel de șuturi și intră golurile. Da, e pe lângă. Pardon.
Bine că mai nou acum avem și FIFA 25. Dacă n-ați văzut clipul care a fost postat duminică, vă recomand să o faceți pentru că avem multe meciuri de jucat. Plus FIFA 17, FIFA 25. E clar, o să avem multe meciuri în grila Fairy Games TV în acest sezon. Că dacă sezonul trecut de FIFA 24 am jucat 31 de meciuri în carieră, se pare că anul ăsta, cum am reușit să-l iau mai devreme, o să fie mult mai multe meciuri. Dar ce e pe FIFA 25, e pe FIFA 25. Acum suntem pe FIFA 17 și ne concentrăm pe acest meci de cupă între Cardiff și Manchester United, unde Manchester United conduce cu 3-1 și Valencia dă pas la Schweinsteiger, bine a încercat o pasă, dar a greșit. Din nou recuperează Valencia și Valencia o dă afară, a dat-o în sânge. Hai că pregătim și noi o schimbare, cum bine știți, Pogba, nu mai lăsăm puțin, îl scoatem pe Schweinsteiger și îl băgăm pe Fellaini, Herrera îl băgăm pe... nu... îl băgăm pe Mkhitaryan, bine că asta e rămă. Lasă-l acolo pe Mkhitaryan și cam atât momentan. Uităm cu continuarea meciului. Schimbare la Cardiff City, dar degeaba. Și în câteva momente o să intre și cele două schimbări la Manchester United pentru ultimul sfert de oră din acest meci. Fanii lui Cardiff City, lui United, hai mă, mie nu-mi dați mie schimbările, așa iasă Schweinsteiger și Herrera, intră Mkhitaryan și Marouane Fellaini, dublă schimbare și după cum se pierdu, cred că vreo 2 minute din acest joc sau cred că 3 în această repriză, cred că arbitru o să dea undeva la 5 minute sau 4 de prelungire. Dar până la acele prelungiri sperăm că o să mai marcăm un gol sau poate chiar două, ca să fim relaxați. La cum se anunță în acest match. Opa! Hai, urcă! Bun! Roni, nu pot o să mai alerg. Să rup să Roni. Bă! Îl ați rupt pe Roni, sunteți nesimțiți. Destul cu Ibrahimović, da. Îl a rupt pe Roni. Oh, cine intră? Anthony Martial. Pe bune frate, mi l-ați rupt și pe Roni. Ma. Anthony, răzbunui, te rog. Așa am să fac. Ok, o am încredere în tine. Hai. Mi l-am rupt pe Rooney. Pogba, 80 de minute, 2 goluri, 4 șuturi, 4 trageri. Bine, să nu spui că o să-i pe Pogba. Eu din câte știu, nu. Dar cred că jucăm tot meciul ăsta cu Pogba, sperăm să nu se rupă. Dacă se rupe și domnul Pogba, chiar că am belit-o. Bine, puteam. Fără Ibrahimović mai merge, fără Rooney, scârțâim. Dar și fără Pogba, suntem pe ducă. Suntem pe ducă și fără Pogba. Dacă cumva în ultimele 10 minute, care deja am intrat, se va rupe, e groasă. Cine ești la balon? Martial! Martial! Către Vardy. Vardy șutează și Vardy face 4-1. Meciul este încheiat. Bravo, domnul Vardy. Din pasa lui Martial,
Martial a intrat perfect în locul Roni, a dat un assist. Vardy n-a avut decât de îndeplinit o simplă formalitate, decât a șuta frumos pe lângă portar. Uitați aici, 4-1, meci încheiat. Mai sunt vreo 10 minute, dacă mai marcăm încă un gol, suntem like rău de tot. Dar nu mai e problemă, Jamie Vardy marchează meci de meci, nu marchează el multe goluri, dar și când marchează, echipa câștigă. Echipa câștigă cum marchează Jamie Vardy. Dar, cum am spus și mai devreme, diferența de 3 goluri, mai sunt 5 minute, cu tot cu prelungiri. Ma nu, hai mai să zicem cu tot cu prelungiri. Și... au, pierdem mingea. Ce facem, bă? Offside? Nu e offside. Bun, Pogba! De Gea, îmi pare rău. A început cu Pogba în etapa asta. De fapt, în meciul ăsta, nu etapa asta. Bravo, De Gea! Se vede că ești top. Bine, nu mai faci tu greșeli copilărești uneori, dar... Valencia nu mai poate. Valencia nu mai poate. Nu e problema, tata, meciul e câștigat. 4 minute de prelungire, exact cum am spus. Hai, Mkhitaryan, dă-o către Martial. Nu mai a avut să-l întind. Meciul s-a terminat. United câștigă cu un 4-1 incontestabil contra lui Cardiff City. Dar noi ne revedem data viitoare cu un alt episod din FIFA 17. Dar până atunci, like, share, subscribe, iar dacă nu ai subscribe, ești bulangiu. Eu și Pogba vă spunem la revedere. Is he in our thoughts at the end of it, Alan?